Plimbări în natură, un elixir pentru minte, corp și suflet. Într-o lume tot mai digitală și agitată, nevoia de a ne reconecta cu natura devine din ce în ce mai acută. Plimbările în aer liber, mai ales în pădure, reprezintă o adevărată oază de liniște și un remediu eficient împotriva stresului cotidian. De ce este important să ne mișcăm în natură? 1. Beneficii pentru sănătate. Activitatea fizică în aer liber întărește sistemul imunitar, îmbunătățește circulația, reduce riscul de boli cardiovasculare și ajută la menținerea unei greutăți corporale sănătoase. 2. Sănătate mentală. Contactul cu natura reduce nivelul de cortizol, hormonul stresului, stimulează producția de endorfine, hormonii fericirii și îmbunătățește calitatea somnului. 3. Conexiune cu sine. Plimbările solitare în natură oferă oportunitatea de a ne introspecta, de a ne clarifica gândurile și de a ne regăsi echilibrul interior. 4. Creativitate și inspirație. Natura este o sursă inepuizabilă de inspirație, stimulând creativitatea și facilitând procesele cognitive. 5. Protecția mediului. Prin activitățile noastre în natură, putem contribui la conștientizarea importanței protejării mediului înconjurător. De ce tocmai pădurea? 1. Aer curat. Pădurea produce oxigen și absorbe dioxidul de carbon, oferindu-ne un aer mai curat și mai sănătos. 2. Efecte terapeutice. Studiile au demonstrat că petrecerea timpului în pădure reduce tensiunea arterială, frecvența cardiacă și nivelul de anxietate. 3. Biofilie. Oamenii au o nevoie înnăscută de a se conecta cu natura, iar pădurea reprezintă unul dintre cele mai puternice simboluri ale acesteia. Sfaturi pentru plimbări în natură. 1. Alege un traseu potrivit. În funcție de nivelul tău de pregătire fizică, poți alege trasee mai ușoare sau mai dificile. 2. Echipează-te corespunzător. Îmbracă haine confortabile și încălțăminte adecvată, iar dacă mergi pe distanțe lungi, ia cu tine apă și gustări. 3. Respecta natura. Nu lăsa urme ale prezenței tale, colectează zgunoiul și nu deranja fauna și flora. 4. Bucură-te de moment. Concentrează-te pe ceea ce te înconjoară. Observă detaliile și ascultă sunetele naturii. Concluzie. Plimbările în natură, mai ales în pădure, sunt o investiție în propria sănătate și bunăstare. Așa că, data viitoare când simți nevoia de a te deconecta și de a te reîncărca, nu ezita să ieși în aer liber și să te bucuri de toate beneficiile pe care natura le are de oferit.